Salutare, am revenit cu un generator care produce curent de 7 cai. Ia uitați, 7 cai acolo și are garnitura la motor care ține carterul, care ține uleiul în carter, aici, înăuntru. E aruncat afară și îi curge tot uleiul. Îi curge tot uleiul acolo. Îi mai strângea șurupurile de când în când, mai mergea, iar îi curgea uleiul, iar înțelegeți voi ce zic. Ce e de făcut? Trebuie de montat tot de aici, a scos afară, capacul de la motor, de la carter, dat afară și alte garnitură. Urmează să-l desfacem. Și mai abonați-vă și voi la Ionel Dumitru și mai dați și voi, fraților, like. Mai dați și voi câte un like acolo, așa, când doar nu fi foc. Dați, fraților, și voi like-uri. Iau ce-i pe el pe aici, iau ce-i pe el pe aici, frate. Unul l-a ținut, cred că l-a ținut până pot pe undeva. Ia uitați și aici. Ce e de făcut? Trebuie să o desfacem, bucăți. Înțelegeți voi? Trebuie să o desfacem. Da, fraților, că lucrăm înăuntru, că afară plouă. Mai abonați-vă și voi la Ionel Dumitru, fraților. Am văzut acolo un comentariu, că mi-a scris acolo că nu dau nume. Dacă vreți să vă dau nume, lăsați comentarii dacă vreți să vă zic numele pe videoclip. Dacă vreți să vă dau numele. Foarte bine că trimiteți mesaje. Nici o problemă, eu vi le citesc. Înțelegeți voi? Am văzut acolo un comentariu că mi-a zis că nu-i de durată pentru volanta aia la cositoare. Da, fraților, dar decât să mai bagi omul bani în ea, mai face treaba cu ea acolo, dar eu sper că merge. Eu când e vorba de schimbat ceva și pot să-l fac înapoi, îl fac. Mulți îi pune să o cumpărăm. Dar odată ce pot să-l fac, nu e nicio problemă acolo. L-am strâns bine, am pus șaibă Glover. Înțelegeți voi ce zic. Dacă am pus șaibă Glover, n-are treabă. Chiar n-are nicio treabă cu șa de acolo pe pană strâns. N-are treabă. Ia uitați de acolo. Dar ia uitați și aici. Ia uitați și aici, fraților. Ia uitați și aici. Au ce-i pe el. Aici e garnitura. Pe aici curgea uleiul. Dădea uleiul tot afară. Eu trebuie să-l scot pe ăsta afară tot de aici. Să vedem cum îl dăm afară. De-aia vă zic, frate. Lăsați comentarii și de bine și de rău. Și dați și voi like-uri.
Dați și voi like-uri, fraților. Da, și voi like-uri, fraților, cu doar like-urile nu-i cu bani. Mi-a zis cineva într-un comentariu că să-i dau drumul la carburator să... Ce? Nu-i problema că îi dădeam drumul la benzina care era acolo murdară. Dar e problema că el mai are acolo un jigrel în mijlocul lui, la carburator. Și trebuie desfăcut să-l desfaci și să-l sufli. Dacă vă explic eu într-un videoclip. Ia uitați, am aici un carburator, da? Ăsta e de Honda. Mi-a scris cineva în comentariu. El are curul acolo. Ăsta. El vine așa, da? Eu îl desfăceam pe ăsta să curgă tot. Dar aici, în interior, are un jigrel. Care trebuie tot timpul să fie... Are o găurică foarte finuță acolo. Și trebuie băgat o sărmuliță pe el, s-a suflat. Eu îi dădeam drumul ăsta ca să curgă jos benzina aia murdara. Dar tot aici ce-i făceam? Nu-i bine? Dar lăsați comentarii, că nu-i de supărare. Lăsați-mi un comentariu. Lăsați-mi un comentariu, că doar nu-i de supărare. Dacă lăsați un comentariu, dacă pot să vă las să vă zic numele. Numele la fiecare în parte care lasă cât un comentariu. Dacă vreți să vă zic numele pe videoclip. Nu! Ia uitați, fraților, i-am dat, asta e, cred că e pusă de el, cred că, nu știu nici eu.
Am dat toba jos. Încercăm să nu mai dăm tot motorul jos. Încercăm să scoatem numai pe aceea. Dacă iese. Încercăm să-i dăm ăsta prima dată jos de aici. Înțelegeți voi? Încercăm să-l desfacem de aici, fraților, ca să nu mai ne chinuim, să vedem cum o scoatem, că e pe con acolo. E pe con, adică nu are pană, nu are nimic acolo. Ia uitați, fraților, ce e aici, a? E foarte complicat aici. Lăsați-mi în comentarii dacă fac bine sau nu. Înțelegeți voi? Lăsați-mi în comentarii dacă fac bine sau nu. Foarte complicat aici, fraților.
Hai că aici are mufi, da? Are mufi prinzi. Nu știu dacă se vede bine, dar încerc. Da? Să-i scot cărbunii întâi, că dacă îi fac capacul, să n-am probleme să-i rup. Că se întâmplă să rupi, înțelegeți voi, cărbunește. Când trag capacul ăsta de aici, ăsta, afară, se întâmplă să rup. Și așa eu i-am scos apă alea frumos. Înțelegeți voi? Și pun undeva pe aici, așa să se vede bine. Fraților, cam așa ceva, da? Galbenul, ca să știți, la mine e masa. Așa e bine odată. Ce mai trebuie desfăcut de aici decât ăsta.
Așa să caut eu ceva să le leg acolo pe fiecare în parte, să nu facem o greșeală. Am adus ca să le legăm pe fiecare în parte, ca să nu facem aiurea. Așa. Asta vine cu sârmul de cât și ăsta lanțul. Astea undourile le lăsăm așa, că n-are rost. Ținem cont că asta cu sămuriță vine prima. Nu, până. Asta e ce mai perfect.
fraților. Mai am aici, înțelegeți voi? Am șurupul ăsta de mijloc de aici să scoatem, dar nu mai am memorie și îl pui pe ăsta primul, acolo la următorul. Înțelegeți voi? Și mai abonați-vă și voi la Ionel Dumitru. Hai, pa, pa, v-am lăsat, pa, pa!